ziua continuăm o serie nouă a interviurilor video cu tărea știrilor. Alături de mine astăzi este domnul Daniel Zamfir, senator din partea Partidului Social Democrat. Bună ziua, domnule Zamfir, și vă mulțumesc pentru prezență. Bună ziua, mulțumesc de invitație. Este o întreagă dezbatere în spațiul public după ce Senatul a adoptat în miercuri majorarea indemnizațiilor demnitarilor și creșterea sporurilor cu 25% pentru funcționarii publici implicați în procesul legislativ. Important de precizat aici și pentru cei care ne privesc, Senatul este prima cameră, deci nu este cameră decizională. Proiectul va merge la Camera Deputaților, unde este cameră decizională. Ulterior, am văzut că Partidul Social Democrat, din care faceți parte, a anunțat că va propune în cadrul coaliției de guvernare ca prevederile proiectului de lege adoptat ieri să nu se aplice parlamentarilor și altor categorii de bugetari, ci doar aleșilor locali. Ce ne puteți spune, domnule Daniel Zamfir? E limpede. Decizia partidului a fost luată ieri. A fost o eroare, asta e clar. Legea prevedea ca mai multe instituții publice să intre în această anexă cu noua grilă de salarizare. Pentru parlamentari, a spus și prim vicepreședintele partidului, Mussolin Grindeanu, nu se venea în acest moment să se facă această corecție financiară, că din punctul meu de vedere că subiectul va fi închis, Partidul Social Democrat nu va susține în Camera Deputaților această modificare legislativă, ca atare parlamentarilor nu se va crește indemnizația. Subiectul este închis deja. Deci doar la primari. Că asta doar am pentru aleșii locali, care, aleșii locali, având din spate... Tocmai asta vreau să vă întreb, care este motivul? De ce doar aleșii locali? Pentru că în situația aleșilor locale există acea valoare indemnizației care trebuia de mult actualizată, ea n-a fost făcută. Vedeți, o întreagă dezbatere publică, mai mult populist așa în legătură cu salariile primarilor, pentru că acolo să știți că lucrurile nu stau chiar așa, că văd mai ales din partea celor de la USR un atac furibund la adresa indemnizațiilor primarilor. Aici trebuie avut în vedere faptul că primarii au o sumedenie de incompatibilități. Practic nu au voie să facă nimic în afara mandatului de primar. Acum gândiți-vă că sunt și alte categorii din România de funcționari publici, cum sunt judecătorii, și nu numai ei, care neavând posibilitatea să aibă o altă sursă financiară, au niște salarii foarte, foarte crescute. Uriașe chiar. Doar primarii, pentru că, domne, știți că dacă sunt primari, se mai descurcă ei, fac ei ceva, nu e în regulă. Dacă chiar vrem să așezăm lucrurile și în administrația publică locală, să existe până la urmă un interes public, nu numai interesul acela de a ajunge primar, că te mai descurci tu, pe la o autorizație, pe în alte părți, nu. Mi se pare că și primarii trebuie să aibă un salariu decent. Vă spun, acum probabil s-a vorbit foarte puțin despre lucrul ăsta, să știți că sunt foarte mulți primari în România care după, nu știu, 3-4 mandate, adică 15-20 de ani de lucru în primărie, au o pensie de 1700-1800 de lei. Asta sunt lucruri concrete. Nu cred că este o pensie decentă pentru o persoană care a îndeplinit de-a lungul timpului o astfel de demnitate. Sigur, sunt foarte mulți oameni în România cu această pensie, dar trebuie să reglăm lucrurile astea. Mai degrabă ne concentrăm să creștem pensiile tuturor, iată ceea ce vrea să facă ministrul Budăi și chiar este o persoană extrem de activă și de hotărâtă să facă lucrul ăsta, decât să ne uităm în ograda primarilor, de exemplu, și să-i blamăm că au o pensie prea mare sau indemnizație prea mare. Bun, deci să concluzionăm. Va ajunge proiectul în Camera Deputaților, va fi modificat la cererea PSD, va fi o decizie a coaliției, sigur, din ce înțelegem. Și se vor elimina prevederile care includ pe parlamentari, cei din Consiliul Legislativ, Administrația Prezidențială, că era acolo un ușier. Consiliul Legislativ, Administrația Prezidențială, parlamentari, dacă nu mă înșel. Exact. Bun.
Avem semnale clare, domnule Zamfir, că vine o iarnă grea pentru români. Vedem deja cât de mult au crescut prețurile la alimente, din păcate, cât de mult au crescut ratele. Sunt oameni care efectiv abia se mai descurcă de la o zi la alta. Este o realitate cruntă pe care vrem sau nu o vedem zilnic. Lângă noi, la vecini, la cunoștințe, la ce să se aștepte, domnule Zamfir, mai exact românii? Se tot vorbește despre iarna grea care o să vină, cum o să ne descurcăm. Dar la ce să se aștepte concret românii? Să-și pună bani deoparte? Din ce, de fapt, să-și mai pună bani deoparte? Categoric, iarna va fi mai grea decât de obicei. Și aici, cred că nimeni se îndoiește că doar trăim aici în România și pe planeta Pământ, lucrurile au evoluat într-un mod nedorit, spuneam, pe toată planeta. După cum vedeți, o ținem din criză în criză. Există un cumul de factori. Colacul este pupăză după ce abia ne revenisem din pandemie și nu-i așa, viața economică începuse să-și reia cursul firesc, nu să producem, că până la urmă, dacă nu ai activitate economică, nici statul nu are cum să-și plătească anumite prestații pe care trebuie să le plătească, nu-i așa? A apărut și această situație a crizei energetice, care nu e numai România, este în Europa și nu numai. Că sper. Aici cred că cu toții, dincolo de faptul că trebuie să înțelegem momentul în care trecem, trebuie să facem ceva. Și așteptările oamenilor sunt de la noi, în primul rând. Da? Pentru că cei de-aia, care sunt la guvernare. Evident, cei care sunt la guvernare, politicienii în general și, în primul rând, cei care sunt la guvernare. Acum, eu n-aș vrea să fug de răspundere, dar, pe de altă parte, trebuie să și spun, pentru că atâtea lucruri am auzit în toată această perioadă și atâtea lucruri se reproșează, în general, tuturor, încât e nevoie să fac aceste precizări. Domnul Angheleș, noi suntem într-o coaliție de guvernare. Noi, într-o coaliție de guvernare, partidele își asumă răspunderea pe domeniul pe care îl gestionează. Împreună, sigur că împreună. Dar, în primul rând, ministrul de resort, că e agricultură, că e transportul, că e energie, că e muncă, nu-i așa, vine cu viziunea proprie pe care, evident, o prezintă coaliției. Coaliția decide dacă ceea ce propune ministrul respectiv e ceea ce își dorește, în urmă, coaliția, și lucrul ăla se promovează. Asta e într-o coaliție. Nu poate să facă PSD-ul tot ce vrea el și ce crede el că e bine sau că e în programul politic, în viziunea partidului și mai departe, cum nici PNL nu poate să facă lucrul ăsta. Noi am avut o serie de discuții, nu spunem chiar conflicte, spunem chiar discuții și insistențe pe care le-am avut cu anumite teme. Vă aduc aminte, atunci când am intrat la guvernare, am intrat cu o condiție obligatorie. Să se acorde acel pachet social, dacă vă faceți aminte, pentru că eram imediat în situația de după pandemie și atât oamenii, cât și companiile aveau nevoie de un sprijin. Faceți aminte, domnul Câțu, nu se poate, că nu e liberal, că măsurile nu sunt liberale, că prea mult ajutor de la stat. Păi venea Partidul Social Democrat cu o propunere, venea PNL-ul și spunea că nu e. Că nu se poate, că nu se poate aplica. Și apoi românul se uita și nu mai înțelegea nimic. Păi da, dar vedeți că ca să zic așa, viața le așează așa cum trebuie să fie, pentru că țipa din tot rănuncului domnul Câțu că nu se poate modifica PNRR, că așa modifică, apropo de acel plafon la pensii, că nu se poate în legătură cu nu știu mai ce, nu, nimic nu se poate. Adică trebuia să rămânem cu acel PNRR negociat de el și de Ghinea, o mizerie de program, program în care tu nu acorzi niciun cent pentru agricultură. Suntem singura țară din Uniunea Europeană care, în acest program de reziliență, nu am acordat niciun leu agriculturii. Nu numai irigațiilor, că de irigații vorbeam, adică noi discutam și e o dezbatere întreagă, global, despre o posibilă penurie de alimente, criză alimentară și în parte, ori noi, care avem
ne-a binecuvântat Dumnezeu aici cu de toate. Da? Avem un pământ extraordinar de fertil, avem posibilitatea să o facem și noi nu irigăm. Dar da? Noi exportăm materie noi exportăm primă materie la greu, primă. Domnule Zanfir. Despre asta e vorba. În care noi putem să facem aici. Exact. Noi exportăm materie primă și luăm în producție din afară. Exact. Nu sunt deloc subiectiv. Tu ai o mare încredere, domnul Daia. Am mare încredere în domnul Daia. Îl văd că știe. Este un ministru care mănâncă pe pâine agricultură. De o viață. Știe ce are de făcut. Aduceți-vă aminte și cu toate, cu programul, tomata, usturoiul. Faptul că încurajez producătorii locali, din punctul meu de vedere, aici e cheia. Fiecare țară, ca să reușească să iasă din situația dificilă, trebuie să producă cât mai mult în respectiva țară. Noi, pentru noi, cel mai important lucru este, și aici eu îndemn pe toată lumea, și am făcut-o public de câte ori am avut ocazie. Eu sunt cel care sunt un mare consumator de tot ce înseamnă produse românești, produs făcut în România. Până și medicamente, doamnă Îngheluș, dacă sunt medicamente care sunt făcute în România, de o fabrică românească și am nevoie de paracetamol, de exemplu, vreau să iau paracetamol făcut în România. Dar știți că aici mai este și o altă discuție, că produsele românești sunt de multe ori mai scumpe decât cele din export. Neapărat, n-aș spune așa, nu. Dacă ne ducem să luăm, nu știu, roșii în fabrică făcute în Germania, sunt mai, nu știu, deja aici mai ieftine decât cele românești. Probabil uneori. În extra sezon. Uneori, dar uite, v-am dat un exemplu cu medicamente. Haideți să vedeți ce preț are paracetamolul făcut în România în comparație cu paracetamol importat și multe altele. Sigur, e limpede că acolo unde n-ai altă posibilitate decât să cumperi produse din import, e din import. Dar dacă poți să cumperi din România, dacă ai un produs similar, nu știu, mi-a intrat în cap acum paracetamol, îl putem lua făcut în România, să luăm făcut în România. Pentru că așa ajutăm industria locală. Ajutând industria locală, ne ajutăm pe noi. De ce? Că oamenii dau locuri de muncă, oamenii plătesc impozite la statul român, statul român are de unde să plătească prestații sociale, poate să mărească pensii. Deci dacă nu sprijinim acest ciclu economic, producătorul român să fie în atenție și companiile românești. Acum, companiile românești nu înseamnă neapărat să fie capitalul românesc. Companii care produc în România, da? Pentru că ele plătesc impozite aici, ele dau locuri de muncă aici. Asta este cheia de a te menține într-o piață economică viabilă. Ați afirmat recent că ministrul energiei, Virgil Popescu, trebuie remaniat. Vă citez. E veriga slabă din guvern. Vă mențineți această poziție? Referitor la ce vorbeam adineauri, criza energetică. Categoric. E o criză, recunoaștem. Categoric, da. Și cum să vă spun, așa cu fiecare zi ce trece, nu face decât să-mi întărească convingerea că domnul Popescu este veriga slabă. Ieri am avut ședință la Comisia Economică pe aceste două legi care urmează să dăm raport, pe legea privind compensarea și plafonarea, așa, modificăm o ordonanță prost făcută și, repet, prost făcută de Ministerul Energiei, de asta trebuie să o completăm noi în Parlament, pentru că dincolo de faptul că ea vine să modifice ordonanța de anul trecut, ordonanța 27, care a permis traderilor și furnizorilor să apeleze la sprijinul ăsta de la stat infinit. Înțelegeți? Adică chiar a fost o nebunie. Au gândit ordonanța ca și cum statul român, bugetul statului român era sac fără fund. Adică furnizorul putea să pună oricât prețul, că diferența de la prețul plafonat la prețul pe care ți-l oferea ție furnizorul era nelimitat. Era o nebunie. Citiți-vă aminte, cum să nu-l critic eu pe domnul Popescu când el a venit în fața Parlamentului, în fața presei, a tuturor, și a spus că impactul bugetar al ordonanței este de 6 miliarde. Ulterior, după mai puțin două luni, a venit în Parlament, a venit public și a solicitat la rectificare 31 de miliarde. Dar știți ce înțeleg eu? Legea aceasta nu trebuia să fie rezultatul unor dezbateri în coaliție? Că vorbim de o coaliție, nu e guvernează PNL. Păi, uite, tocmai de asta, tocmai vă spuneam într-adevăr că într-o coaliție fiecare partid își are răspunderea portofoliu. Bun. Așa. A venit domnul Popescu cu această compensare. Vă rog să vă aduceți aminte cât am insistat noi
și public și în coaliție. Dom'le, nu asta e soluția, compensarea, plafonarea prețurilor, reglementarea. Da? Deci am insistat cu cerul și cu pământul să facem această reglementare, reglementarea prețurilor pe tot lanțul, de la producător, distribuitor, furnizor și așa mai departe, consumatorul final să știe că plătește acest preț. Vă rog să vă aduceți aminte că înainte să preia guvernarea PNL-USR în 2019, mă rog, prima dată a fost doar PNL, dar susținuți de USR în Parlament, au insistat să se facă acea liberalizare. La acel moment, doamna Angheluș, în 2019, exista o lege și Uniunea Europeană era perfect de acord cu această lege, ca în România să se plafoneze prețul energiei și gaze timp de 3 ani de zile. Deci, 2019, 2020, 2021, am fi avut prețul plafonat. 68 de lei era megawatt la gaz. 68. Azi e 4.000. Da? Era plafonat. A venit dreapta. O soluție. Da, pentru că am văzut ce se întâmplă când plafonezită, de exemplu în Ungaria. Păi nu, uitați-vă că tocmai acum Uniunea Europeană asta a făcut. Măsurile pe care le-a luat săptămâna trecută, anunțate de doamna... Deci e o soluție. Era o soluție, sigur. Este provizorie, repet, este provizorie. Sigur că plafonarea nu poate funcționa când discutăm de o piață liberă, concurențială. Aici, doamna Angheluș, nu mai vorbim de o piață liberă. Ce să vedeți? Și-au dat seama și la Uniunea Europeană, târziu, din păcate, că e o piață manipulată, că e o piață umflată, că e o piață speculativă și că unii câștigă foarte mulți bani pentru că prețul de cost al producerii energiei electrice n-a crescut. În schimb, cum să crești prețul de vânzare în așa fel? Doar pentru că există niște speculații pe această piață, pe o com cu certificate de emisii de carbon și așa mai departe. Niște chestiuni artificiale care nu fac decât, repet, să umfle prețul energiei electrică. Și atunci, însăși Comisia Europeană a venit cu această soluție. Da? Era, mai ales că noi, doamna Angheluș, repet ce vorbeam și în domeniul agriculturii, ne-a binecuvântat Dumnezeu cu tot. Noi suntem aici în România, avem capacitate, nu profităm. Noi avem capacitatea să producem energie electrică din apă, din nuclear, din cărbune, eolian, de toate. De toate. Deci noi am putea foarte ușor, mai ales că în 2018, la sfârșit, noi eram exportatori de energie electrică. Deci am ajuns noi din exportatori de energie electrică, acum importatori. De ce depindem noi de prețul din Bulgaria, din Ucraina, din Serbia? Adică noi ne închidem capacități de producere energie electrice pe cărbune. Asta e o mare prostie pe care a făcut-o domnul Popescu și eu reproșez permanent pentru că și-a asumat să închidă capacități pe cărbune fără să pună nimic în loc. Tu nu poți să închizi, să-ți asumi, fie chiar dacă e o discuție europeană, e regulă. Discuți să închizi etapizat producția pe cărbune, dar când pui ceva în loc, întâi îți pregătești capacități de cărbune, capacități de produce energie electrice pe resursă alternativă, gaz, eolian, și abia după aceea închizi cărbunele. Pentru că producția energetică pe cărbune, doamna Gheorghe, este o producție energetică sigură, cum spun specialiștii, în bandă. Nu depinde de vremea de afară, de secetă, de vânde și așa mai departe. Da? O produci. Păi ce fac dacă vine 10 grade și îngheață apa? Nu mai pot să produc. Dacă e secetă, nu mai produce hidroelectrica. În schimb, cărbunele produce. Ori el a venit cu acest program de închidere a capacităților pe cărbune, vezi cazul Mintia, și n-a pus nimic în loc. Adică el a închis Mintia, unde produceam 1100 de megawați, fără să pună nimic în loc, și am ajuns în situația în care să importăm energie electrică din Bulgaria, produsă pe cărbune. Din Ucraina, produsă pe cărbune. Și eu mi-închid cărbunele meu. Adică nu are nicio justificare la această politică proastă pe care a dus-o de când este ministru. Nu s-a discutat în coaliție o eventuală mutare, să zic așa, a ministerului de la PNL la PSD? Nu știu despre lucrul ăsta. Sau ar fi mai bine, din punctul dumneavoastră de vedere, ar fi mai bine ca portofoliul să fie deținut de partidul social-democrat? Nu sunt în măsură să că bine, schimbăm, dar ce punem în loc? Asta e Eu sunt convins că și la PNL sunt oameni care pot să gestioneze mai bine decât domnul Popescu acest domeniu. Gândiți-vă, repet,
Omul ăsta e cel mai longeviv ministru, practic. E din 2019, cine n-a mai fost ministru care să fie din 2019 în funcție. Are, până la urmă, răspunderea politicilor energetice limpede la Ministerul Energiei. Tu faci politica energetică, tu decizi, practic, la nivel guvernamental, către ce ne îndreptăm, cum facem, cum închidem colo, cum punem din. Adică nu poți să-i ceri domnului Daia să intervină în politica energetică, sau domnului Grindeanu, sau chiar domnului, nu știu, Budăi. Sunt tensiuni în coaliție? Sunt discuții legate de faptul că, și aici, poate, repet, nu discutăm, domnule Angeluș, de politică de stânga sau de dreapta. Securitatea energetică a României nu e de stânga sau de dreapta. Aici nu trebuie să avem discuții. Că nu unii sunt cu nu știu ce, cu politici sociale, alții cu libertarianismul. Vedeți că eu m-am săturat de chestiunea asta, domnule, piața liberă să regleze. Ce dovezi mai vreți că piața liberă în niciun caz n-a reglat? Piața liberă, domnule Angeluș, a creat monopoluri, oligopoluri, nu mai e piață liberă. Avem piață liberă unde? Nu știu, nu mai zic de energie. Energie, clar, nu avem. Nici nu poți să ai piață liberă, că nu ai doi producători. Deja ăla e duopol. Ai doi producători, ei stabilesc prețul. Cine să stabilească? Cineva? N-ai nicio legătură cu piața liberă. O piață liberă e funcțională și liberalizezi piața când ai foarte mulți competitori interesați să scadă prețul ca să vândă. Ori aici, neavând competitori pe piață, n-ai avut niciun motiv să faci lucrul ăsta. Deci, apropo de ordonanța de urgență pe care este acum în dezbatere pe energie, am văzut că Partidul Social Democrat a anunțat că va propune plafonarea prețurilor la energie, ca plafonarea să se raporteze la consumul curent și nu la cel din anul 2021. Ionuț Stroie, care este purtător de cuvânt al Partidului Național Liberal, în exclusivitate pentru PSN News, a anunțat că PNL susține acest lucru, chiar dacă nu a fost o înțelegem o discuție în coaliție înainte, dar zice dânsul că nu e nimic nou în amendamentul Partidului Social Democrat, pentru că în ordonanța 118 din 2021 a Guvernului Liberal de atunci, fix acest lucru era stipulat. Ce s-ar schimba în urma acestui amendament? Dacă ministrul îi spune că nu e nimic nou. Păi nu e nimic nou. S-a mai întâmplat. Și e adevărat, dar ordonanța venită de la Ministerul Energiei, repet, iată, a venit cu această propunere să ne raportăm la anul 2021. Că noi corectăm acum ceva ce a venit greșit la Ministerul Energiei și asta, eu chiar apreciez poziția domnului Nustroie, care constată că în această ordonanță au fost erori pe care le vom corecta. Au fost de asemenea omise o grămadă de sectoare de activitate care practic și-ar închide activitatea dacă prevederea ordonanței rămâne așa. Și aici discutam de producție internă de medicamente. Fabricile de medicamente din România produc medicamente care, într-o proporție de 80%, au prețul plafonat de stat. Ori dacă tu nu-i bagi într-o schemă de ajutor ca să nu influențeze prețul la energie, prețul de cost al respectivului produs, oamenii intră în faliment. Adică, sigur, vor fi nemulțumiri. Astăzi chiar aveam discuții că industria lemnului, domnule, suntem nemulțumiți că noi, e limpede că ordonanța asta nu poate să acopere toate sectoarele de activitate, dar cel puțin pe cele esențiale, cum am spus, producția de medicamente, de produse alimentare, bisericile, cele instituțiile publice care furnizează servicii, da? Apă, canal și așa mai departe. Asta trebuie băgat într-o schemă de ajutor. Ce mai poate fi făcut imediat după ce ordonanța va deveni lege este să existe acea formă de, hai să nu spun presiune, ca să nu se înțeleagă greșit, poate discuție foarte concretă între furnizori și producători și consumatori, să existe contracte bilaterale. Adică, pe urmă, asta este soluția. Eu n-am să înțeleg niciodată și am și cerut ieri explicații de la Ministerul Energiei, de la directorul companiei hidroelectrică, de ce, de exemplu, Metrou, o companie care este subvenționată de stat, deci sunt bani care vin subvenții, bun, de ce trebuie să ajungă la furnizori de ultimă instanță?
știți, oamenii poate sunt puțin obișnuiți și îmi doresc ca să ajungă cât mai puțin în acea situație. Când ajungi la furnizor de ultimă instanță, plătești de vreo 3 ori mai mult decât prețul pieții, care oricum e mare. Deci plătești ceva uriaș. De ce nu o companie a statului român, Hidroelectrica, Combinatul Oltenia sau alt producător de energie electrică, nu face un contract direct cu metrou ca statul român să vândă companiei statului român ca să fie un preț rezonabil, nu să cumpere metrou de pe bursă? Pentru de că... ce nu? Asta ne întrebăm și noi. Pentru că piața liberă, doamna Angeluș, pentru că piața liberă, înțelegeți? Pentru că ești obligat să te duci pe piața liberă. Iarăși o interpretare greșită, subiectivă? De fapt, foarte subiectivă, pentru că acel PZU, cred că ați auzit foarte mult discutându-se, convins că multă lume nu știe ce e PZU, e vorba, se cheamă piața zilei următoare, bun. Este prețul pe care îl oferă producătorii pentru cei care sunt interesați să cumpere energie electrică, pentru ziua următoare. Această piață a fost creată tocmai ca să dea posibilitatea furnizorilor să-și completeze cantitățile de energie pe care nu le-a anticipat încă de la început. Adică orice furnizor, nu-i așa, vede care în portofoliu 2 milioane, 3 milioane de clienți, achiziționează cu un an, cu doi înainte, energia electrică, pentru că știe câți clienți are și o achiziționează dinainte. Ce se întâmplă? Sigur, pot apărea fluctuații, ca la un moment dat să-ți mai apar, mă, de când, și atunci te duci și cumperi o diferență mică, de 5%, de 10%. E bine, ai ajuns ca piața zilei următoare, pentru că e una speculativă, să fie dominantă, să ajungă la 60% să se vândă pe piața zilei următoare, adică acolo, pe bursă, unde prețul nu are legătură cu realitatea, ci cu specula din acel moment. Prețul real este prețul pe care îl face oricine în funcție, în primul rând, de costul de producție. Nu văd cât mă costă să produc curentul electric, îmi pun la adaos comercial și îl vând mai departe. Nu mai are nicio legătură acum. Îl vând la cât e specula de pe piață. Și de asta sistemul este complet distorsionat. Deci, repet, nu are legătură cu piața liberă. Așa zisă piață liberă. Dovadă că și Uniunea Europeană a decis să intervină în această piață liberă pentru că au constatat că sunt elemente manipulatorii și atunci este complet distorsionat. Fratele românilor. Of, da. Exact, un alt of. Cum spuneam și mai devreme, sunt români pe care nu îi mai ajută ceaiul de tei, dacă să parafrazez pe domnul Isărescu, și care abia se mai descurcă, domnule Zamfir, să-și achite ratele. Mulți dintre cei care au ratele deja calculate cu indicele de referință robor, se gândesc să treacă la IRCC. Însă se tem că și IRCC va ajunge tot la nivelul robor. Sunt discuții și foarte multă lume ne scrie nouă la PSN. Ce le răspundeți? Vă rog să le răspundeți. Adică vă rog să le răspundeți, nu știu ce să faceți, să puneți un banner așa pe site-ul dumneavoastră. Deci, încă o dată, diferența între robor și RCC e una fundamentală. Și am constatat-o atunci când eu am solicitat să se introducă acest mecanism al RCC-ului, tocmai pentru că am constatat, a fost o comisie de anchetă pe care am condus-o atunci, și am constatat că roborul este manipulat. Roborul nu are nicio legătură cu realitatea. Roborul era o medie a dobânzilor care se crea cum? În funcție de niște cotații. Adică băncile spuneau, eu vreau să vând, să iau pe banii pe care îi scot în piață 5%, 7%, dar constatam că nu cumpără nimeni la prețurile alea. Adică diferența între robor și RCC este că aici te raportezi la tranzacții a IRC, prețul real, nu știu, la o casă, doamnă, care e prețul real la o casă? Ăla la care se vinde, nu ăla cât ați vrea dumneavoastră să cereți pe o casă. Dumneavoastră cereți pe o casă 200.000, dau un exemplu, și se vinde cu 150. Care e prețul real? 150, nu 200. Asta e diferența între robor și RCC. IRCC-ul este în funcție de tranzacție, adică exact ce se întâmplă pe piață, și facem acolo o medie. La robor este un aranjament între bănci în care băncile vorbesc între ele să-și pună niște cotații și se face o medie. Păi nu e în regulă chestiunea asta.
Și atunci, de asta, repet, IRCC-ul este mult, sigur că va crește și IRCC-ul, pentru că și el... Are șanse să ajungă sau chiar să depășească... Niciodată. Sunt discuții, spațiul public, apar diversi analiști care susțin lucrul acesta. E un domn pe acolo, pe un, parcă, ceva de genul ăsta îl cheamă, care a fost... Da, nu comentăm nume, dar... Păi ce să nu comentez, noi că ei sunt care împrăște această prostie. Sunt analiști care, exact, împrăște o astfel de... Vă spun încă o dată, fără să fiu specialist în banking, eu nu sunt doctor, inginer în, nu știu, în banking, dar... E așa de limpede de constatat lucrul ăsta, având în vedere, uitați-vă la evoluția. Robor față de IRCC. Când vreodată, o săptămână sau două, ceva, nu știu, ca și perioada a fost roborul sub IRCC. IRCC-ul nu are cum să fie peste, dintr-o chestiune logică de piață. Nu poate să fie cotația mai mică decât tranzacția. Tranzacția îți reflectă realitatea. Deci, când se tranzacționează bani, case, terenul și așa mai departe, aia înseamnă că ăla e prețul real. Dacă la banii aia există și cumpărător și vânzător, ori la cotații, aia e, repet, îmi cer scuze că trebuie să repet, indiferent cât ceri tu pe o casă, pe un teren, nu ăla e prețul real cât îți dorești să obții, ci cât e în realitate. Ca atare, n-are cum vreodată cotația să fie sub prețul tranzacției. Poate să fie că te înșeli odată de două, dar nu poate să fie pe termen lung așa ceva. Deci să pună pe pauză ce ai de trei și să treacă la IRCC. Asta e soluția. Sigur, e mare și IRCC-ul. Sunt mari dobânzile. De ce sunt mari dobânzile? Pentru că suntem într-un puternic proces inflaționist. Dar ăla de unde vine, doamna Angheloș? Că l-am auzit pe domnul guvernator. Eu mă uit foarte atent, domnul guvernator, sigur. De multă vreme. Dar are dreptate aici. 80% din nivelul inflației se datorează creșterii prețurilor energiei. Deci noi, ca să rezolvăm această problemă, că nu poate Banca Națională să facă lucrul ăsta. Banca Națională poate doar crește dobânda tot timpul, ca să poate să țină un echilibru, că altfel s-a dus inflația la cer. Și atunci, ce faci? Umbli la rădăcină. Care e rădăcina? Care e? Prețul la utilități, la servicii, la gaze, la carburant și așa în parte. Deci aici trebuie să umbli. Cu cât menții prețurile aici sub control, cu atât inflația e mai mică. Repet, nu este o soluție pe termen lung. Plafonarea, reglementarea prețului. Dar poate fi o soluție să treci de această perioadă. Evident. Apropo de plafonare, știu că la un moment dat Partidul Social Democrat susținea că ar fi o idee, să spun așa, plafonarea la prețurilor la alimente de bază. Ar fi o soluție în continuare? În contextul în care vedem că prețurile tot cresc. Acum, e o discuție și asta și vedeți. Ar fi o soluție? Când am zis, hai să discutăm despre asta, iarăși a tăbărât lumea. Doamne, comuniști, iau de ce fac, doamne, cum așa ceva? Am constatat că în Franța, că în Spania, nu în Franța, domnul Macron, care n-ai nicio, nu, e așa, cu New Europe, cu globalismul, am constatat că Carrefour-ul din Franța, nu-i așa, a plafonat prețul la vreo 60% de bază. De ce nu face și România? Nu știu, nu trebuie. Adică, iată că se poate, iată că deci Franța, Spania... Nu știu exact dacă e soluție. Trebuie văzut cum încerc. Eu încă o dată insist pe soluția reglementării prețului energiei. Cred cu tărie că asta este cea mai bună soluție, că majoritatea prețurilor și la produse alimentare vine din, are această cauză, are această rădăcină, creșterea prețului energiei, mai ales că, după cum vedeți, prețul energiei este atât de volatil, crește atât de mult, nu anticipează nimeni. Contractele pe care le fac producătorii sunt la un moment dat nesperat de mari și atunci nu mai știi, mă refer la producătorii de alimente, de orice, nu mai știi cum să-ți gestionezi business-ul ca să nu pierzi. Domnule Zamfir, eu vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră de noi. Vă mai aștept cu mare drag în studioul Puterea. Dar puneți bannerul la dacă cu IRCC-ul. Punem și bannerul imediat după ce încheiem această emisiune. Iar pe voi, cei care ne priviți, vă invit să ne urmăriți în continuare, să ne dați un like și un subscribe și pe pagina noastră de YouTube Puterea Știrilor. Vă mulțumim!